Neat Onomatul de pe 2. Super îngrijite videoclipurile voastre, v-am zis și înainte și spun asta, cred că sunt unele dintre cele mai elegante din muzica românească și am înțeles de la task că voi vă ocupați de tot. De tot. Nu chiar. Adică că aveți și voi un cuvânt. Noi, da, de la scenariu. Avem grijă, supraveghem activitatea, începând de la scenariu și terminând cu montajul final, cu After Effects-uri, chestii. Ideea e că nu se face nimic fără semnătura noastră. Da? Clipul cine? Câinele, nu, câinele cine l-a dus? Al cui era? Sunt doi, nu că sunt de fapt doi. Da, dublura, actor principal și dublura. Avea și dublură pentru cascade. La partea cu mingea intra celălalt, adică acolo era cu cascade. Unul era mai jucăuș și unul era mai liniștit. Și ideea era că atunci când eram eu plecat de acasă, câinele stăteau posomorât, așa era. Și când veneam eu, era mai vesel. Schimbați câinele? Da. Când v-a luat să filmați videoclipul? O zi și o noapte. Nu știm rapid, suntem într-o zi. O zi și o noapte. Și repede se mișcă lucrurile la simplu. Alo, sunteți în direct? Bună ziua, deja, că nu mai... Cum vă numiți? Alexandra din București. Alexandra, te rog să dai puțin televizorul mai L-am dat încet, gata. Așa, te ascultăm. Tu cu cine te-ai întâlnit în vreun club? Eu pot să spun că îl cunosc din vedere pe Taz, datorită prietenului meu Ștefan, de la telefoane, știe el. Da. Are pile la telefoane, a? Nu te gândi la alte prostii. Cum te gândești tu de obicei. Când eram mic, Alexandra mă păcăliseră că dacă leg un cablu din telefon de calorifer nu mai plătesc. Pe bune, și dacă nu vorbeam la telefon și când a venit nota... Și plăteai la fel de mult, nu? Da, dacă pui, nu știu. Așa, te ascultăm. Ok, eu am o întrebare pe placul tău, Cătăline, pentru Smiley. Ia. Crim cu Smiley sau cu Marius Moga? Cum? Crim cu Smiley sau cu Marius Moga? Păi, cred că știi despre ce vorbesc, nu? Lucrăm la album. Păi, din ce punct de vedere? Din punct de vedere sentimental. Crim se iubește cu Smiley sau Crim se iubește cu Marius Moga? Era și un articol într-o revistă și cred că știi. Nu știu dacă știu, dar din punct de vedere sentimental nu e cu niciunul. Da, a fost? N-a fost. Iar din povestea asta. Acum o să las pe Cătălin să despice firul 14 cum îi place lui. N-a fost, ce să mai... N-a fost sentimental, dar asta nu înseamnă că n-a fost... Hai să... Și acum am întrebare și pentru omul negru. Omul negru. Acum Crim cu omul negru sau cu francezul? Cu omul negru. Da, nu știu prea bine. Îl știi pe omul negru? Nu personal. Deci singurul pe care îl cunosc așa este Taz. Și întrebarea pentru omul negru. Ok. Vreau să știu dacă s-ar gândi să-și facă un proiect solo pentru dans. Ești talentat, asta vrea să zic. Asta e cea mai tare întrebare pe care am auzit. Da, mă stupiat de o întrebare ca asta. Super tare întrebare. De ce să fac un proiect solo când am o trupă? Nu? Deci nu știu ce de spus. Super mișto. Dansează cel mai bine dintre ei, nu? Așa mi se pare, bine, Piticu nu pot să spun că e la pământ sau ceva genul ăsta, e super și el. El e în cap. Și Cerebel, la fel sunt toți, dar zi și de francezul ceva. La dans omul negru. Da, zi și de francezul ceva, te rog. Francezul e mai transparent așa. Am spus toți. Și francezul intră în termenul toți. Bine, corect. Ție ce piesă de la Simplu îți place cel mai mult? Măi, mie îmi plac toate. Într-adevăr, asta ultima 10 chiar mi se pare super. E parcă ceva schimbat la ei. Decorul. Parcă e la fel. Portocaliu? Un pic mai închis. Nu, decorul. Bine, îți mulțumim mult de tot că ne-ai sunat, Alexandra. Mersi. Iar tu ce vrei de la Simplu mai mult? Muzică sau dans? Eu zic că le combină destul de bine pe amândouă. Și ei au ales această întrebare la televoting și iată, telespectatorii votează și le mulțumim. Am votat cu amândouă, și cu dans și cu muzică, pentru că le combină destul de bine. Atunci tu ai șanse mai mari să primești CD-urile. Da, mersi, mă rog. Bine, la revedere, Alexandra. Pa. Toate cele bune. Uite, 317 persoane votează pentru muzică, iar 181 votează pentru dans. Acum, în 2005, hai că am văzut bannere cu voi pe un magazin destul de mare, un banner imens. Da. Zvonurile astea cu Franța, că ați fost voi să vă dați acolo în topogan la Paris. Ce ceva dacă vreți să
Dar chiar vreți să lansați ceva afară. Am citit undeva și a existat varianta asta ca tu, Smiley, să faci ceva numai tu cu Marius Moga, e adevărat? N-am făcut, adică... Nu, nici nu a fost în plan vreodată. Trebuie să fii bărbat, să le spui băieților. Nu, chiar nu. Zoe, fii bărbat. Da. Nu, n-a existat niciodată varianta asta, nu ne-am gândit niciodată să facem ceva împreună. Deocamdată lucrăm împreună la proiectul ăsta. Și ne ajunge. Morandi, hai că s-a aflat că el este în spatele proiectului Morandi. Da, Morandi e un proiect de studio al studioului Sunrise Records, la care am participat toți. În principal Moga și Dar el cu cine mai cântă acolo? cu Andrei Ropcea, care a cântat cu mine înainte. A fost și el la... E tot piteștean. Mamă, dar ce împitește acolo? E un tip foarte talentat, după cum bine ați auzit. Și Și e adevărat că piesa a ajuns pe locul 1 în Portugalia? nu știu dacă a ajuns pe locul 1 încă, dar am auzit că s-a auzit și acolo. Și o să se audă și în alte țări. Voi nu o să cântați, nu o să aveți piese în engleză, Taz? Pentru că... Ba da. Păi chiar am avut. Și am avut piese. Păi da, dar să Da, faceți anumite videoclip, să o porții. promovați, să o duceți afară. Păi am făcut, a fost în presă foarte... Uite, s-a că poate scris ce foarte vă mult. învață să dansați în engleză. Da. S-a scris foarte mult în presă despre piesa pe care am făcut-o pentru 7 Seconds, filmul cu Wesley Snipes, care o să apară în 2005 și o să facă parte oficială. Am aflat acum 2 săptămâni că o să facă parte din coloana sonoră, o să apară pe scroll. V-ați La îmbogățit sfârșit. direct. Da, ne-am umplut de bani. Așa. Și o să apară și niște scene ale filmului. Acum o să vedem. Probabil că o să fie promovat în toată Europa și în America. Și nu știu, acum așteptăm. Nu suntem genul care Ce băftoși și vorbesc norocoși înainte. Așteptăm să vedem. Haideți să vedem cu cine mai intrăm în legătură directă și după aceea vreau să le spun telespectatorilor că o altă întrebare pe mailul nostru era că vreau să știe cu ce vă ocupați sau ce ați făcut înainte, fie și muzicală și cu școala și cu o grămadă de nebunii. Alo? Bună ziua! Să rămână, de unde sunteți? Din București sunt, Da, cum te numești? Elena. Da, Elena, te ascultăm. Am și eu 2 întrebări pentru trupa Simplu. Da, Prima ar fi pentru Taz. da. Da. E adevărat ce s-a scris în presă despre tine și prietena ta? Ce anume s-a scris? Cum că s-ar fi logodit? Da, este foarte adevărat. Deci gata, ești dat, nu? Da. Uite-mă că le mai nimeresc și... În seara de Crăciun, Da, stai. Da, poți să-ți ridic șapca să vadă telespectatorii bine, pentru că e... Așa. am ales ca moment seara de Crăciun pentru cânta acest Bănică eveniment. Junior, gata, Nu, e Crăciunul. nu cânta absolut nimeni. Vine și la anul. Lângă Brăduț și s-a întâmplat. Sunt logodit, am o logodnică. De cât timp Viitoare erați soție. împreună? Avem 8 luni, acum, 7 luni și Și gata, v-ați logodit, nu? Da. Cum o cheamă? Bianca. Bine. Se uită acum? Tragi? O să-i faci. Bănuiesc că da. Bun. Așa. Alex, deci adevărat, Elena. Bun. Am rămas fără A cuvinte. doua întrebare Ne pare rău să știi. este adresată lui Cerebel. Crezi că a fost fair play din partea ta să înființezi o trupă oarecum concurentă trupei care te-a lansat, te-a ridicat și te-a dus la nivelul la care ești acum? Say Nu a what? fost un gest egoist din partea ta și neloial față de trupa Simplu, acest proiect personal? Care proiect personal? E prietena lui francezul. Francezul a pus Trupa să Big Bounce. Care proiect personal? Păi, trupa Big Bounce. Big Bounce? Nu are nicio legătură, deocamdată nici nu există trupa Big Bounce. Dacă știai mai multe detalii, Dar el știai și treaba asta că nu există decât o sală de dans Big Bounce și există cu totul altceva. Trupa Big Bounce o să fie trupa noastră, a trupei Simplu, o să fie cu totul altceva, dar văd că Uite, cine telespectatorii... vorbește, nu vorbește cât trebuie. Îmi pare foarte rău că Păi, dar la Brașov, battle-ul de la Brașov, la battle-ul de la Brașov n-a concurat Big trupa Bounce, Big Bounce? cine au fost în Big Bounce? Au fost și băieți, am fost și eu, deci nu știu, Da. nu te pricepi. Adică vorbești, nu știu de la cine știi tu sau ce știi tu, Da. dar nu are legătură. Stai, Cerebel, oamenii au înțeles Nu, că vă eu iubesc vreau să foarte mult explic. pe voi Big ca Bounce formație este o și e trupă- păcat să înțeleagă altceva. Nu, Big Bounce este o trupă de dansatori care vrea să fie o trupă de dansatori, dar că o să fie trupa noastră care o să ne ajute în concerte, care, adică Simplu și Big Bounce sunt Păi aproape voi ce același. nevoie mai aveți de ajutor? Dar nu Pentru avem. ce să vă ajute? Păi mereu caută să Sunteți toți găsească... frate care dansați.
Da. Și Nu e nevoie de ajutor, e nevoie de îmbunătățiri și lucruri noi, Spectacole întotdeauna. de anvergură Încercăm să- mare. Bun. Altă întrebare, Elena? De ce nu ați lărgit trupa simplu? De ce a fost nevoie de o trupă separată? Păi da, și atunci ce ar fi însemnat după fiecare concert să-și ia $10 Și fiecare? așa suntem 6. Și așa sunt 6. Avem un mare dezavantaj. Da, mare de ce? Dezavantaj. Privitor la, să spunem, partea materială, fiind 6 persoane. Și multă lume o gândește din punct de vedere material, deci mulți care au intrat în showbiz. Noi n-am gândit așa, noi suntem o echipă de 6 persoane, dar, într-adevăr, la partea materială, oarecum suntem dezavantajați vis-a-vis de, să spunem, prețurile care se practică în țară. Deci nu suntem o trupă de... La voi luați în mod egal banii sau Da. cine? Da. Deci nu există... Nu există. Absolut. Bun, Elena, altceva? Asta e tot. Oricum, mie mi se pare un gest egoist din partea lui Cerebel. mersi. E păcat. Egoistule. Da, informația simplu îți place pe ansamblu, nu? Îmi place. Sunt foarte buni și în dans și în muzică sunt buni. Dar păcat că, uite, încep să... Da, Cerebel vrea să spargă, vrea să-și facă o Bă, formație Cerebel, tu concurentă. faci proiectul tot fără noi? Da. Bine, Are mulțumim rău, mult de băieți. tot, Elena, ai înțeles greșit, tu nu mai te gândi că el vrea să facă o trupă concurentă, nici de cum, da? Bine, o zi bună. La revedere. Îți dai seama că se uită oamenii, vă iubesc pe voi și zic, uite, vor să despartă, vor să... nu știu ce. La voi nu vă certați? Mie îmi place francezul, el vorbește cel mai mult și la mergeți la autocar. De obicei sunt mai plăcut așa. De obicei nu vorbeam eu, dar De certat, tocmai ai pus întrebarea dacă ne certăm. Noi mai certăm și noi Ca băieții. ca băieți. Nu, acum recuperează, în timpul liber de obicei e foarte agitat. Eu știu, eu stau cu camera în deplasări și sunt amețit în cameră. Dar chiar cum stați în cameră? Tu simplu, tu Eu Smiley cu stau cine stai? cu Cerebel, eu cu omul negru, Tu cu Stați un cu negru francez. și... Francez. francezul cu asta. Bun. Haideți să o luăm așa. Da, spune-ne tu, deci te-ai logodit de Crăciun Da, cu Bianca. În ce zodie ești tu? eu sunt vărsător. Ești vărsător, că vine ziua ta când? În 31 ianuarie. Pe 31 ianuarie, la mulți ani de pe acum. Mulțumesc. Puteți să-i trimiteți mail-uri atunci cu la mulți ani pe 31 ianuarie. Și tazi înainte ce ai făcut? Înainte de simplu, Da. m-am ocupat tot de dans. Am avut o trupă, eram 3 băieți, profilați exclusiv pe dans și participam la diverse spectacole sau, mă rog, cum era pe vremea respectivă, încă funcționau bărulețele de noapte, discotecile și cream numere de animație. Și ai terminat cu liceu? Liceu, Ion Creangă, pe care am fost, am avut un angajament cam 6 ani de zile într-un institut de cercetări, compartimentul aprovizionare, deci pe vremea lui Împușcatul. După care, la un moment dat, m-am hotărât să mă ocup doar de dans. Și câți ani ai taz? 36. Mulți înainte, oricum nu Mulțumesc, arăți de da. 36 de ani. Smiley? 28. eu câți ani am? Da. Sau... Nu, și câți ani ai? Nu, că interesează pe telespectatori. 21 să vezi că- 21, mulți înainte. Mulțumesc Și? la fel. Ai Și prietenă? atât. Și atât. N-ai prietenă? Nu, am o groază de prietene. Am o ai- groază de prietene, de prieteni. Nu, dar iubită. Nu, Iubită nu ai. În ce zodie ești? leu. Și pe cât trebuie să-ți zică Pe telespectatorul? 27 iulie. Pe 27 iulie. Da. Imediat aflăm și de la omul negru, francezul, Piticu și Cerebel, dar până atunci e cineva la telefon. Alo! Alo? Sunteți în direct, să româna, cum vă numiți? Dan Diana, Da, Diana, câți ani ai? 11 ani. Na, mulți înainte. Mulțumesc mult. Ia să vedem, ce întrebare ai tu pentru băieți? Am și o întrebare pentru tată Toată Așa. Așa. Când vor avea concerte în București și dacă da, unde? Așa. Și una am auzit, se zvonește așa, că Smiley ar fi cu Paula Selling. Smiley e Tartur. Da, de câte ori... Este adevărat? Nu, e o chestie care ni s-a întâmplat des și mie și lui Moga. De câte ori lucrăm cu o artistă Paula anume, Selling nu prea. nu cu Paula Selling, dar cu altele, nu contăm. Corina. Corina, Crim, o groază. Așa. Oamenii speculează acum. Dar nu e adevărat. Bine Nu, că e vorba noi- de fete. Lucrăm, Lucrați cu băieți, atunci o să fie mai... lucrăm pentru albumul ei și atât. Deci nu e adevărat, Diana, dar când vei crește mare, până să crești tu mare, nu se știe ce se întâmplă. Da, da. Bine, Da, mulțumim da. mult de tot. Ce piesă Aș îți vrea place? să le spun că sunt o mare fan a lor. M-am înscris în fan clubul Simplu Reghin. Deci, la Tania, dacă știți cumva, Da, știu. din Reghin, așa.
Vreau să le spun multe succese pe 2005, Mulțumim foarte mult să fie. să scoată multe albume și să fie reușite și tot mai multe succese. Bine, mulțumim mult de tot, Diana, la revedere! La revedere, Diana, toate cele bune. Hai de omul negru, să le spunem telespectatorilor. Tu pe cât ești născut? 11 februarie, 23 de ani. Școala generală? Asta m-a ocupat înainte. Da? Școala, facultate, acum sunt la post universitară, Facultatea de ce? am făcut ASEU, finanțe bănci. Mamă, asta vă facem voi ce la bani. Pentru că și eu tot aseul fac. Tu ai prietenă? Să recupereze. Și tu ești la ASE acum? În ce Da, an ești? sunt în anul 3 la comerț. Câte restanțe ai? N-am. Știi cum se zice? Că nu e student adevărat dacă Am o singură restanță pe semestrul viitor. Adică o să o dau semestrul viitor. Au, una din Dar probabil că o să am restanța semestrul ăsta, că așa se întâmplă. Și prieten ai? Toți avem prieteni, nu? Și Smiley? Avem prieteni. Nu, dar o iubită ai și tu? Iubită. Să mergi cu ea de mână prin parc. Păi mai merg și eu cu o fată de mână. Nu? Cu mama, cu bunica. Francezul în sfârșit a venit momentul să vorbească și să ia cuvântul. Pe cât ești născut, Francez? 31 mai, Câți ani ai? 21. Mulți înainte. La fel. E luat. Ești luat? Ești Nu se vede, căsătorit? da? Ești căsătorit, nu? Da. Și ai și copil? Încă. Sau nu știi tu? Are un copil, o pisică, nu mă grăbesc. Așa? Și de cât timp ești însurat? De 2 ani. Și soția ta nu a zis, mă băiete, mai las o formație, că dacă nu ne despărțim? Nu. Arzuție super. Da? Piticu? 20. Perfect. 2 aprilie. 23 de ani. Am Fac pas să fie 24 păcăleală. de ani. Mulți înainte. Că am uitat, Fac vreau să rămână 25 tânăr. acum, în aprilie. Mereu mi se întâmplă să uit când e ziua mea. Da, Cum faci 25? da, fac 20. Și el a Ați s-au uitat năs- că am 23, dar fac 25, nu contează. Am uitat, mă. Așa? Am făcut liceu, după aceea am lucrat la o gustorie, tatăl meu. După aceea, da. Apoi vreau să le spunem cum v-ați întâlnit voi, că tu la vopsitorie, el la provizionare, nimeni n-avea așa, nu știu, cum v-ați întâlnit, cum s-a întâmplat toată nebunia, dar stai să ne spună și Cerebel, zi Cerebel. Și apoi pregătim clipul 10 să-l vedem și noi. Ce să vă spun? Ia zi Cerebel. Pe cât ești tu născut? Pe 30 iunie 78. Asta pentru domnișoara din club acolo, care ai simpatizat-o foarte mult. În 78, nu? Da. Mulți înainte, deci ai 26 de ani. Da. Așa și? M-am ocupat cu dansul de mic. Mhm. Am dansat de mic, de la 3 ani tot dansez. Am fost și pe la teatru, am stat vreo 5 ani de zile ca balerin la La Tipto Mini Top ai fost? N-am reușit. Fost mai. A fost mai, da. Da, ai fost la Tipto Mini Top? Cum? Zleț! Da, bineînțeles cum. Eram în clasa 4. Și? Da, da, am reușit să... E, bine, am fost la luat TikTok trofeu? Top acolo în Pitești. Da. Și era... Mi-au și acum aminte. Eram la sala sporturilor. Da. Și sala plină. Și am reușit să ridic sala în picioare. Am cântat Ace of Base. Era la mod atunci. Dar cum era ea? All That You Want. Mai știi? Mai știu. Nu mai știu cuvintele. Așa și? Lasă că ți arăt apoi. Că am vrut că tot vroia să jucați. Așa, dar și am luat premiul 2, că premiul 1 a luat fata mă, primarului. Așa. Mă rog, și tu fiind, tatăl tău fiind prefect? Sau Nu, era mai, viceprimar? mai mic, așa, era pilot de aviație, da. Ți-au dat locul 2, a? Da, mi-au dat locul de, au zis, bă, Ce-au Stai zis, că tu ne moare și spotește. crocodilii, dar mai jos. Hai să vedem cu cine intrăm în direct și după aia vedem și clipul celor de la Simplu 10. Am văzut că vroiați înainte să jucați darts. Am aici câteva poze, uite și pe Marius Moga, s-a tras cu săgeți în el de foarte multe ori. Pentru da, că da, le-a da, promis unor artiști că le-ai face piese și nu le-a mai făcut piese. păi, Promite, da? Cât luați voi pe piesă? nu discut cu, nu discutați cu mine. Da. Cu el, a? Da, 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 el e Alo? startul. Sunteți în direct? Da, bună ziua. Să rămână, cum vă numiți? Mă numesc Anca, din Botoșani. Da, încă te ascultăm. Înainte de toate, aș vrea să-i felicit și să-i salut pe băieți. Pentru tot, Salut. să-i felicit pentru tot ceea ce fac. Mulțumim. Și o întrebare grea pentru ei. Nu a fost întrebare. Aș vrea să-l întreb pe Smiley ce l-a determinat să intre în formația Simplu. M-au determinat ei să intru, că mi-au pus pistolul în spate și au zis, bă, hai, intră, că mergi înainte, hai. Păi, ce să zic,
cred că e dorința oricărui Interpret, nu? interpret în ascensiune, ca să zicem așa, să evolueze într-o trupă de succes. Și nu cred că ar fi refuzat cineva dacă i s-ar fi propus. Ei deja aveau succes când ai intrat în trupă. Da, Deci oarecum ei te-au ridicat pe tine și nu pe ei. normal. Nu, a fost o Și apoi reciprocă. Anca, îți mulțumim mult pentru telefon. Aș dori să răspund și eu la întrebarea emisiunii. Așa. Eu cred că orice ar face ei, mai mult dans sau muzică, se pricep foarte bine și se vede că fac din plăcere ceea ce fac. Ai din plăcere că te altceva. Că bani Aș dori și eu un ne CD trimit părinții. autograf. Da. Băieților, vă rog. Ce anume? Un CD. Bine, păi o să vedem dacă o să-l primești. Tu rămâi pe lista celor care au sunat și poate o să ai șanse să-l câștigi. Da? Mulțumim mult pentru telefon. Mulțumesc frumos, la revedere. La revedere, Anca. Vă așteptăm pentru CD-uri cu formația Simplu și CD-urile noastre. Bineînțeles, să votați, pentru că este 3 secunde votul, tariful este normal, la cele două numere de telefon afișate pe ecran. Până acum 509 persoane au zis că vor mai multă muzică de la Simplu, iar 425 dans. Ai avut dreptate, se apropie. Da. Vedem Simplu cu 10, vă așteptăm să intrați în direct, iar până atunci vreau să vă alegeți voi orice poză de aici, în funcție de simpatie sau antipatie. Ce repede l-a luat direct pe Marius Stai să Moga. le vedem, deci. Și să jucăm și un dart. Da, sunteți mulți, o să aruncați fiecare de câte o săgeată, o lovitură. Oana Zăvoranu? Haideți să vedem 10 și intrăm imediat în direct cu Simplu și cu dumneavoastră. Hei! Hei, te cunosc din liceu, mă gândesc la tine mereu. Ai devenit model în cartier. Eu sunt plecat în turneu, tu schimbi băieții mereu. Tot ce-mi doresc e să fii a mea. Dacă lumea spune nu, tu ascultă sufletul. Eu te iubesc, te doresc, numai 10 lucruri știu să fac. 1 te iubesc, 2 te doresc, 3 de la 4 până la 10 am să te așa cum vrei. 10 lucruri știu să fac. 1 te iubesc, 2 te doresc, 3 de la 4 până la 10 am să te bum bum bum. Într-un club, într-o seară stăteam și te priveam. Trupul ți-l verificam, atingându-te mă visam. Afară ploua, soarele era la tine. În fine ar fi bine să zâmbești doar pentru mine. Doar eu știu să-ți fac trupul să vorbească. Când te ating doar pentru mine să zâmbească. Muzica mea te va mângâia până dimineață. Vom petrece, baby, ești pe nota 10. Nu sunt bărbatul perfect, îmi place să fiu direct și poate deranjez. Mă ții mereu în suspans, vino cu mine în ringul de dans. Tot ce-mi doresc e atingerea ta. Dacă lumea spune nu, tu ascultă sufletul. Eu te iubesc, te doresc, numai 10 lucruri știu să fac. 1 te iubesc, 2 te doresc, 3 de la 4 până la 10 am să te așa cum vrei. 10 lucruri știu să fac. 1 te iubesc, 2 te doresc, 3 de la 4 până la 10 am să te așa cum vrei. 10 lucruri știu să fac. Sunt lucruri care-ți plac, sunt tot ce-ți dorești. 10 lucruri știu să fac. Sunt lucruri care-ți plac, sunt tot ce-ți dorești. De la 4 până la 10 am să te bum bum bum. Și văd un pat de mătase, eu te țin strâns în brațe, lumânări peste tot. Șampania face pot și știu că și ție-ți plac cel puțin 10 lucruri din toate pe care le fac așa cum vrei. Remix! Numai 10 lucruri știu să fac. 1 te iubesc, 2 te doresc, 3 de la 4 până la 10 am să te așa cum vrei. 10 lucruri știu să fac. 1 te iubesc, 2 te doresc, 3 de la 4 până la 10 am să te așa cum vrei. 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 10.
Mai sunt Da, și da, ele. Vă citeam ultimul mesaj, dacă era o întrebare de la Carla, nu? Dacă cunosc băieții expresia de a se rupe în figuri. Eu chiar vreau să le spun telespectatorilor, chiar nu aveți absolut nicio figură și nu sunteți frisoși așa cum se zice, dar probabil Chiar prin avem atitudinea figură, o voastră. groază, Nu, mai știi problema o aia. groază de figuri. Românii au multe proverbe. Vulpea care nu ajunge la struguri spune că sunt tachi. Bun, haideți să îi rugăm pe telespectatori să voteze, așteptăm și mesajele. Ce piesă ați ales și să vedem și cu cine intrăm în legătură directă. Pe cine ați ales, nu piesă, ce? Moga, și ce? bineînțeles, pe cine au cine. Pe Moga? Am ales în funcție de simpatie, că antipatii nu prea... Da. Marius, dacă te uiți la emisiune, o să vezi câtă grijă au băieții de tine. Asta e o poză când erai tu pe câmp la Alba Iulia. Nu, pe aici, prin Păpuriș, pe la Alba Iulia. Și când Să nu uiți, băi, de unde ai plecat. Iar acum ai ajuns prin Portugalia cu Morandi și cu... Dar haide să te punem aici pe țintă și să îi vedem pe băieți cât de mult te iubesc și... Cine dă primul? Eu. Da? Problema e că promitem că nu-l nimerim. Nu, păi haide Să să... fac încălzirea. Gata, Ia am așa, vezi decât unde o săgeată fiecare, Fiecare de la Cerebel pentru Marius Moga. De la Cerebel Nemuritorul pentru Marius Moga. Dă bani plin. Dă bani plinul, hai. Să te nimerezi. De ce mă nimerești cu americani? Stai să plec eu de aici, mai bine, cred că e mult mai sigur. Ia, hai să stăm puțin așa. Marius, unde vrei? Vrei să-ți dau o gaură, un cercel nou, ceva? Bine? O gaură în buric. Slab. Haide, ia. Băi, eu n-am... Piticu, păi nu, stai Piticu, trebuie să dai și tu. Unde e? Eu sunt cu spate acolo. Pitic. Eu pot să-i dau acasă. Ușoară. Tu îi dai acasă, Da, nu? ia, dați-mi una. Ia să vedem. Vreau să-l Nimeresc sau nu în plin așa. Mână! În mână. Puțin la acolo, Doar la rănici. îi trece E repede. mâna de la Și mixer a aia. adus aminte că a avut mâna asta și a zis... Smiley, ai chiar mai îți- Omul negru. Euro. Și omul negru de foarte Fii atent bine. că ai mâna de la mixer unde l-a lovit Pitic. E mâna care Francez, lucrează la ia. mixer. Eu. Ia mă. Uita, mă, acum am dat mai pe lângă. Da, și puțin mai... Voi dați intenționat așa prost sau? Am zis că... Piticul a fost... Eu nu pot, e prea... Deci, mâna care mi-a dat eu. Aș vrea nimerit. Mai dă o dată, stai să mai dai asta o dată. A zis Moga, da Moga, după De sine. data asta dau eu. Moga e acasă acum. Use the force. Stați, mai aruncă o dată. Nu vrea! Mai dai o dată, tată. Dați bine cu asta, te rog. De la Smiley, ia, Smiley. Dă-mi eu. Tot în mâna aia. A avut mâna Deci e ruptă? mâna de la mix. Nu, eu am avut. Bun. Nu vrea. Deci tu i-ai dat practic în mână ca să nu mai poată pune mâna pe mixer și să nu mai poată face... Tot în mână, bă, e Deci clar. și mâna. Deci în Mâna stânga. la mixer nu mai Hai, e. omule. Este mâna Hai, care... stai rână. Deci, Moga, ai grijă cu mâna stângă ce faci. Trebuie să vă anunțăm De ce? că... Ce face de obicei cu mâna asta? Mixează. Să vă anunțăm că a apărut deja Album. album pe tarabă. Da, ai primit mesaj? Tarabă. Da, Este albumul de remix. portocaliu, de culoare portocalie și... Este scris cu Simplu alb. remix. Un album E numai cea de mai remix. simplă copertă pe care am avut-o până acum. Da, pe Sunteți mine în trei. direct, alo? Cea mai simplă. Ce faceți, băieți? Bine, tu? Bine. Păi și Bine. Cum te numești? Vreau să întreb și eu pe Cerebel ceva. Dacă este adevărat că a divorțat. Pe cine să întrebe? Cerebel. Dacă a divorțat, păi normal, acum atâtea concerte, turnee. Și Întreabă la cine a rămas copilul. vreau să-i spun că l-am văzut pe stradă, se uita după o blondă făcoasă. Și mie mi Erai cam uimit. Da? Da. Sunt Bine, se vede că ești natural, adică cum ești pe stradă, așa ești și la televizor peste tot. Îmi place de tine, ești original și voi băieți sunteți la fel de originali. Sunteți toți de nota 10, plus încă 10. Unde eram? Pe unde Așa eram când mă uitam și- pe blondă? Păi, câte blonde sunt. Aș vrea să vă rog ceva, dacă pot să vă cânt o piesă de-a voastră. Da, și apoi o să-i rog pe băieți, pentru că noi nu avem numai o secundă. Dacă vrea și Smiley și băieții să o fredonăm puțin aici, să facem o nebunie. Ia scântă-ne. Da, ok, o să cânt împreună cu sora mea. Da. Jumătatea mea? Sau Jumătatea jumătatea ta? Voastră. Mamă, deci cântă cu sora ei. Ok, hai că o să începem. Tu ești Smiley sau Cream? Crim, 2, 3 și... Știu ce ascunzi, știu ce vrei, îmi vorbesc ochii tăi, tu mă poți completa jumătatea mea.
te iubesc, dar mi-e greu. Ești plecat mai mereu pe scenă, în țară. Egalitate. Să minte, să se spiară. Să faci prea multe griji când e rece să steaua, închid telefonul. E de bine cafeaua, noaptea, știu ce ai vrea. Să te încălzească noaptea, în ușă bate cineva. Hai te rog deschide, sunt eu jumătatea ta. M-am întors la tine, în ușă bate cineva. Mi-a fost dor, știi bine, tu ești jumătatea mea. M-am întors la tine. Bravo! Vă place? A cântat, au cântat super bine, nu? Ok, Cătăline, îți spun o chestie. Îmi doresc ca pe viitor să ajung și eu artistă, pentru că niciodată nu o să mă pot considera o vedetă. Mi-aș dori să apar la tine în emisiune și să-ți cânt, să vezi că am voce. Te așteptăm cu cea mai mare plăcere. Ok, și aș vrea și eu o dedicație pentru sora mea care m-a ajutat să cânt, că am 1000 de emoții, și Biță, următorul pas. Bine, dar noi avem deja o promisiune cu 3 Sud-Est, să vedem dacă mai e timp de viță, dacă nu o lăsăm pe săptămâna viitoare, da? V-a plăcut, băieți? Super, bravo! Și stau pe lângă, eu stau în Vitan, pe lângă, pe acolo, pe la studioul ăla sau ce-o fi, nu știu, așa am auzit că ar fi un studio pe Morilor sau ceva de genul. Nu chiar. Pe poate ne faci o vizită vreodată. Uite, poate le faci o vizită băieților. Da, că eu cam trec pe acolo, dar niciodată nu-i văd. Păi, Dă cu pietre în geam. suntem O închiși să acolo. dau, am văzut odată un pahar și am vrut să-l copia, am vrut să-l sparg, poate vă dați voi seama. Deci, Oricum sunteți de nota 20, 1000, orice notă, sunteți super. Și să știți că Smiley nu are fițe deloc. Toți sunt super drăguți, originali, sunt modești, sunt tot ce vreți. da, altă piesă de-a lor știi? Da? Care ea? Loz în plic. Loz în plic, ia uite, Iubirea știu. ta e ca un loz în plic. Asta a fost piesa care am cântat-o la premiile MTV. Și te las una însă. Tine m-am îndrăgostit lumea. Mă gândesc mereu numai la tine, aș vrea să fii a mea. Te zăresc, iar îmi par, și mii de gânduri mi se învârt în cap. Florile de-ar vorbi, de-ar povesti, de când aștept să vii. Haide, Dar noi spune, nu mă spune că suntem ce-ai greu vrea de să găsit. faci, să te să ne audă. cuceresc. Haide, spune, Mai ne spui o dată cum te numești? te privesc, uneori mă simt așa nervos că te iubesc. Vă place voi? Anca, da? Da. Anca, uite băieții, și Smiley a zis că pe bune te așteaptă la studioul lor pentru că vor să te audă și la microfon și cine știe poate ajungi mai repede Vezi acolo. toată melodie să vă cânt, știu toate piesele lor. Casă pe cric, îmi spui că nu mă implic, că nu-ți spun de nimic, mie nu-mi pasă. Câți ani ai, Anca? Vrei o vacanță de vis, de s-ar putea la Paris. Ți-am luat bilet la geam, trenul de marfă. Ne iubim, ne mințim. Anca! Anca! Ne Ia-i- iubim, ne mințim. Eo! Anca! Da. I-ai convins? Uite, Smiley a zis că te așteaptă la studio și ar fi bine să te duci acolo. Ok, când? Oricând, noi suntem în permanență acolo, că lucrăm pe Deci brânci. pe strada Morilor? Da, pe strada Morilor, da. La numărul? 53. Strada Morilor numărul 53 și acum, serios, du-te, nu pierde ocazia asta. Da, nu vreau să pierd. Cred că sunt super fericită. Acum am 1000 de emoții, nu mai pot, îmi tremură mâna pe telefon și nu știu. Nu mai pot, tremur toată. Dacă poți, după ce ieși din emisie, să lași numărul de telefon. Avem numărul de telefon? Îl avem și uite, chiar o să-i dăm lui Smiley și o să te sune Smiley. Da, ok. Ok. Bine. Aștept Să ai telefonul. baterie la telefon. Dar vezi că-ți dă bip Smiley. O să mă Ok, răspundă bipuri ce să primesc. zic, pe cine mi-a dat bip? Oare cine? Bine, mulțumim mult, papa, la revedere! Ok, papa, vă iubesc, băieți. Toate cele bune. Cânta bine, nu? Da, chiar cânta bine. Telespectatori care vor, știi, foarte mulți ne trimit 9 mail-uri. Doamne, vrem să ne apucăm de cântat, ce să facem? Poți să vă trimită vouă mail-uri sau Da, scrisori? oricând. Noi pe toată lumea am primit să vină să dea o probă sau... Pentru că chiar vrem să facem proiecte noi și sunt convins că sunt o groază de oameni talentați care încă n-au avut ocazia să afirme. Deci pe adresa de mail www.trupasimpluîmpreunat.ro Dacă îmi scriu mie personal, pe Smiley, da.
Smiley Aron, trupa simplu. Sau smiley@sunriserecords.ro. Bun, haideți să facem în felul următor. Tu îmi scrii mie adresele de mail aici, eu o să le dau colegilor mei și o să le și afișăm pe ecran ca să ajungă telespectatorii la voi mult mai ușor. Scrie-le tu. Scrie tu că... Bun, ce vreți mai mult de la Simplu? Muzică, 621 de persoane zic da, iar 660 zic dans. La un moment dat era egalitate. Da. Vă așteptăm să votați până la ora 11 și 25 de minute, pentru că atunci oprim televoting-ul. Până atunci noi vrem să vă spunem că avem o emisiune super trăznet pe care trebuie să o vedeți pe TVR2, se numește Culmea Distracției. Este duminică la ora 20 și 30 de minute. Cele mai bune momente le veți vedea atunci și cei mai buni și cele mai interesante întâmplări. O să vedeți promo asta imediat, dar luăm un telefon, cineva din Italia sună. Alo? Alo, da. Sunteți în direct, vă ascultăm, dați televizorul puțin mai încet și vă ascultăm. Da, acum vă aud și eu. Cum vă numiți? Nimic, vreau să... Gabi mă numesc. Da, Gabi. Salut, Gabi. Salut. Vreau să-i salut pe băieți, Salut. Salut. să le zic că au muzică bună. Mulțumim. Îmi place și videoclipurile cum sunt făcute tot. Deci, sunt tari. Deci se vede și din Italia treaba asta, nu? Da, da, da. Da. Bine, mult. mulțumim mult de tot! Sper că să vedem și în Italia cât de curând. Da, Să sperăm. să sperăm. Multă sănătate. Mulțumim mult pentru tuturor telefon. românilor de acolo. Încă o dată, salutare. La revedere, toate cele bune, pa, pa! Cum ne... Să vedeți și în Italia emisiunea asta? Da, ieri ne-au sunat și din marți, ne-au sunat din Franța. Sunt români care au antene parabolice, pentru că și nu este Spania, transmisă pe vedem, internațional. Da, și înțeles. și din Spania ne-au sunat de foarte multe ori. Noi avem aici a doua adrese, cele cu smiley, da? Da. Și le trimit în regie să le afișăm pe ecran, dar haideți să vedem ce se întâmplă duminică la ora 20 și 30 de minute la Culmea Distracției cu Sabrina și Giulia, o emisiune pe care nu trebuie să o pierdeți pe TVR2, o Culmea Distracție. Dar haideți să vedeți câteva selecții ca să vă dați seama. Duminică la ora 20 și 30 de minute. Ți-am trimis ghiocei ca să-ți murmure ei cât de mult te iubesc. Peste ani și ani de zile. Stai. Auzi, e ceva în neregulă. Ce se Astăzi e ceva în neregulă, nu știu. Pentru cine cântăm noi? Pentru noi? Eu pentru tine și tu pentru avem mine? public. Avem public? Și acum vine partea mai neplăcută. Nu avem sărbătorit. Merge? Da. În garsoniera lui Măruța a sosit El Negro. Ritmul acum este mult mai allegro. Podeaua se scufundă, tonomatul vibrează. Balans, balans, toată lumea dansează. La mulți ani! La mulți ani, Bogdan! Tu ești viața mea, așa aș vrea să știi. Te mor cu mine în gând, orice ar fi. Ești în sufletul meu, ești în inima mea. Vreau să fii doar al meu, vreau să fiu doar al ta. Sunt gata de orice, să-i dau luna de pe cer, să golesc oceanele. Tu ești o dorință, numai Beu, beu, puțin, cât e puțin, văd ca eu. Pe umeri nu mai e pot să-l țin. Stai, am intrat în direct Culmea Distracției duminică la ora 20 și 30 de minute. Vorbeam când am văzut materialul și am zis în felul următor de Pavel Stratan, că e un super băiat. El azi noaptea a chefuit, că a fost revelionul la el acolo în Chișinău. Da. Și Smiley zicea că a fost și la ziua ta. Nu, la ziua lui Moga. La ziua lui Moga, Pavel Stratan, nu? Și lumea crede despre tine că ești fișos sau asta, pentru că și tu de fapt ești timid, nu? Da, sunt un tip mai retras așa și în locurile publice unde foarte multă lume pe care nu o cunosc, e normal. Știi cum e? E o reacție foarte firească atunci când oamenii te văd foarte des la televizor, să aibă impresia că te cunosc și atunci când te văd pe stradă, ei chiar te cunosc, dar eu nu-i cunosc, știi? Și se așteaptă să aibă aceeași reacție din partea mea, iar din partea noastră a tuturor, că e vorba despre toți, știi? Noi suntem super ok, ne vorbim cu toată lumea care vorbește cu noi pe stradă sau la telefon sau, știi? Dar, da... Dar e cam grav să-ți afle cineva numărul de mobil, că Aoleu!
grav. Deci v-au aflat Bine, numele și de mobil, nu? mai sunt, adevărat că mai sunt și momente în care chiar ai o stare nasoală și nu-ți arde de chestii. De glume. Bun, telespectatorii votează și bine fac, le mulțumesc încă o dată. Iar eu, haide, le cântăm puțin aia o secundă, că îmi pare rău, nu avem videoclipul. Cei de la Casa de Discuri de la voi au încurcat casetele și în loc să ne dea o secundă ne-au dat 10, dar asta e. Da, hai, bagă-mă. Bagă-mă. Păi zi, hai, bagă, ține bănic. Hai să le Piesa 7, mai este. Piesa 7 din repertoriu. Lasă mai greu casete. Eu nu pot să cânt, că să le citesc. Și afișăm acum pe ecran adresele lui Smiley, dacă vreți să-i trimiteți mesaje, le vedeți acum pe ecran și le lăsăm puțin așa, da? Sunt bine scrise, nu? Da, ok. Așa, pentru dacă vreți să... Records, cu S la sfârșit. Uite, imediat am scos și corectăm, da? Omul negru și omul... Așa a scris omul negru. E super ok. Acum e bine? Da. Păi piticul e răgușit, nu poate să cânte și eu sunt la fel că am stat până dimineața în studio. Tu refren, nu toată. Cântă și tu cu mine ca să... E dialog. Eu sunt catastrofă la pe dialog. Ești un locul meu. E dialog. Eu sunt catastrofă la chestia asta. Lasă, nu știu, fac playback. Nu știi asta cum am văzut-o pe stradă? Am văzut-o, dar nu știu, poate nu se găsesc rima asta. Nu știi? Ba da, nu știu, nu le-am deloc cu asta. Bine mă, hai. Se aude, da? Cânt eu, dialoghez cu mine. Două voci. Ține monolog, hai. Am văzut-o pe stradă, de ce n-ai mers la ea? Așteaptă puțin, hai ce s-a întâmplat. Așa frumoasă, te-ai îndrăgostit, da. Și nu mi-am revenit, în fiecare noapte aș vrea să o am aproape, să o țin în brațe și să-i spun ce simt. Când soarele răsare, pierduți în pijama, ne iubim. Bum, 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 o secundă și mi-a fost de ajuns. Am zărit-o în inimă. La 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 și mă simt. Super, super bine, trupa Simplu. Voi în spectacole faceți playback sau cântați? Cântăm... Frate, că e greu să cântați live la cât dansați voi și vă dați peste cap și așa. E greu, e într-adevăr greu. Încercăm să ne ajutăm cu voci adiționale, adică nu putem să cântăm toate vocile, dar în mare parte, adică vreo 70% e live. Știi? Și acum respect față de fan, trebuie să o faci. Da, noi o facem pur și simplu că ne place nouă și că ne simțim bine pe scenă și simțim altfel publicul, e cu totul altceva. Și structura. A întrebat cineva mai devreme, când aveți concerte în București, sau dacă știți unde aveți următoarele spectacole? Nu prea știm. Nu știu, e început de an și... Asta le punem pe site. Deci pe site, de pe site află telespectatorii. Alo, sunteți în direct? Alo? Da. Bună dimineața. Bună dimineața, cum te numești? Chiva George. Da, George, te ascultăm. Și aș vrea să-i salut pe băieți. Da? Sunt super tari. Și aș vrea să le spun că și eu sunt un dansator, breakdancer. Foarte bravo, super. Și să le spun că sunt foarte buni. Bravo ție. Mulțumim. Să le urez succes în continuare. Mulțumim la fel. Și chiar am vorbit cu ei când au fost în Carrefour Orhidea. Și erau fițoși sau nu? Nu, sunt chiar super. Caterinca, nu? Da. Bine. George, îți mulțumim mult și poate odată o să ai și tu formația ta și o să fii la concurență cu cei de la Simplu. Da. Mulțumim mult! La revedere, sunt multe mesaje. Vorbim despre albumul ăsta de remixuri, care e o altă viziune asupra trupei, din punct de vedere muzical. Uite, hai să facem în felul următor. Stai o secundă, Smiley. Eu o să-i rog pe telespectatori să nu se supere. Noi la început am promis o piesă cu 3 Sud-Est. O să se întâmple acest lucru marți și o să lăsăm piesa pe marți pentru ca să anunțăm de albumul ăsta, da? Ok, da. Și mai bine mai încercăm o dată să punem piesa 10, da? Că este ultima piesă și să o mai vedem cu Simplu. Iar marți, promitem, prima piesă va fi cu 3 Sud-Est, da? Eu sunt principalul vinovat. Gata, se termină emisiunea? Nu mai trece ușor. Ce repede trece timpul aici. Da, albumul ăsta de remixuri, noi suntem foarte mândri de el. Pentru că e o altă viziune muzicală asupra trupei. Sunt piese spre rock, spre electropop, spre electrofunk, piese de club. Avem și un remix simfonic, numai simfonic, adică numai așa. Și ce să zic,
unele piese chiar sună mai bine decât piesele originale. Jumătatea ta am făcut-o featuring Loredana. Da, am schimbat și versuri și linie melodică și orchestrație și tot. Și o să apară și clip la ea, ceva? Încă nu știu. Hai de care Boncea bani? Da, nu știu încă. Păi, nu știu, ți-ar plăcea să vezi încă o dată jumătatea ta reeditat? Ai dreptate, face crimă. Pojar. Nu știu dacă... Bun, sunt foarte multe mesaje pentru voi. Mulțumim celor care au trimis mesaje. Voi să le și vedeți și foarte multe telefoane. Hai să mai încercăm ultimul telefon, că nu mai avem timp. Alo? Alo, bună ziua! Sunteți în direct, cum vă numiți? Adelina. Da, Adelina, te ascultăm. Adelina, te ascultăm, nu avem mult timp la dispoziție. Vreau să le spun ceva celor de la Simplu. Ia zi. M-am îndrăgostit de toți, dar nu știu de care. Păi e bine, las-o așa. Las-o așa, părerea mea. Foarte bine. Da. Păi cum să las așa, că eu vreau doar de unul singur. Da, păi uite, te mai uiți până la final, te gândești, le trimiți mail-uri, iei albumul ăsta iei albumul ăsta remix și o să vezi. Mulțumim mult, Adelin, la revedere. Toate cele bune. Aveți multe persoane, fane care vin la voi pe stradă, trag de voi, a? Nu trag de noi, pur și simplu ne salută, ne abordează și ne spun: bă, ar trebui să faceți nu știu ce, ar trebui să faceți nu știu ce, îmi place aia, nu-mi place aia. Noi, îți dai seama că vrem să fim în permanență în contact cu fanii și ne face plăcere să ne aducă și critici și laude și normal. Vin foarte multe mesaje pentru voi și eu vreau să-i rog pe telespectatori să nu mai trimită mesaje, pentru că nu mai este timp să fie difuzate și este păcat să cheltuiți banii degeaba. Nu că nouă nu ne-ar prinde bine, dar reluăm, nu, serios, ca să fie toate mesajele difuzate. De asta încercăm. Eu vă mulțumesc mult că ați venit astăzi, pentru că ușor se apropie finalul. Haideți să dăm drumul la piesă, chiar aici în garsonieră la noi. Uite ce plasmă avem. Da? Ce fundul înseamnă cu albumul. Da. Bum! Ce așteaptă? Ce o să se întâmple în 2005 așa spectaculos de la În 2005 siguranță se va întâmpla ceva spectaculos, încă lucrăm la treaba asta. Pregătim la spectacolul. Da? Da. Noi ne-am apucat de albumul nou, avem aproape toate piesele. Da. O să aveți un album nou acum în 2005? Da, foarte curând. După albumul ăsta de remixuri. Da. Probabil că în martie, cel târziu, o să iasă albumul nou. Un nou single, încă nu știm care va fi. Da, deja aveți piesa făcută? Nu. Da, albumul e făcut? Sau? În mare parte, da. Da? Da, păi noi ți-am zis că ne-am închis în studio. Și am lucrat o groază de piese, acum o să le alegem pe cele mai bune. Da. O să mai cânte Marius Moga cu voi? Probabil, că e o tradiție. Deci o tradiție. El a muzică, a cântat cu toată lumea. Cu Crim, cu Pașaman, nu, la noi e o tradiție Corina, să cânte pe albumul nostru. Știi? Probabil că o să cânte. Bun, ce vreți mai mult de la Simplu? Aceasta a fost întrebarea noastră astăzi. Oprim televoting-ul și avem 680 de persoane care au zis mai multă muzică, dar uite, sunt mai mulți care vor mai mult dans de la Simplu. 696 dans, mă rog, destul de aproape televoting-ul. Voi o să îmbinați muzica cu dansul. Da, înseamnă că trebuie să faci mai mult dans, fără dans. Iar la dans o să faceți mai multe sincroane, mai multe nebunii, nu? Da, normal, pe acum le pregătim. Bun. Eu le mulțumesc încă o dată băieților de la Simplu, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați votat, că ați trimis mesaje, iar în acest weekend ce faceți? Lucrăm la studio. Păi tu lucrezi în studio, da băieții? Păi și ei sunt aici. Francezul se duce la film cu nevasta, Taz o duce pe Bianca în parc. Avem antrenamente la sală. Omul negru La sală. Omul negru la sală, nu se vede, deci la sală? Nu, la sala de dans. La sala de dans. Așa, sport faceți? Vă duceți la sala de sport? La sala de dans. Noaptea am jucat ping. E suficient, nu? Da. Nu, pentru că foarte mulți zic, dom'le, dacă ei cântă pe bune, da? În spectacol, cum ai zis tu, 70%, dacă n-ai o condiție fizică, degeaba... Păi asta e ideea, că ne străduim. Ideea e că la început a fost greu, pentru toată lumea începuturile sunt grele, dar încercăm să evoluăm. Cam cât repetați pe zi? 2-3 Păi avem perioade în care ne pregătim spectacolul, probabil 2-3 luni, înainte să iasă albumul, iar după aia sunt foarte multe spectacole și nu mai avem timp de repetiție.
Bine, mulțumesc mult, simplu, vă mulțumesc, dragi telespectatori, ne vedem mâine în Piața Revoluției la ora 19 pentru că va fi super spectacol cu Bordeaux, Pops, Bliss, Amadeus, Laguna, da, fetele de la Sexy, o să fie 3 Sud-Est și, bineînțeles, și Nicola. Vă aștept mâine la ora 19 în Piața Revoluției, iar cu tonomatul de pe 2, marți la 10. Până atunci, toate cele bune, la revedere, pa, pa!